Câte dată mașina asta? Acum nici am luat cumpăle. 2.500. În această dimineață, începând cu ora 6, polițiști din cadrul Poliției Municipiului Moreni au descins într-un imobil de pe raza Comunei Dărmănești la o persoană suspectată de producerea și comercializarea ilegală de țigarete. Te ocupi de mult cu țigările? Nu, e vreo săptămână jumate. Le fabricai în casă? Cum? Le fabricai în casă? Da. Eu le făceam la mașina aia care este. Dar mașina aia de unde ai procurat? Am luat-o după net. Și tutunul? De unde îl cumperi? Din obor, de la niște băieți. Vine pe acolo. Îi cunoști? Nu îi cunosc. Dacă îi văd, îi cunosc. Dar așa personal nu. La domiciliul acesteia, polițiștii au descoperit două mașini destinate fabricării de țigarete, aproximativ un kilogram de tutun și mai multe tuburi de țigarete și 1500 de țigarete.